Până atunci însă, iată, doamnelor și domnilor, trei generații absolut grozave. Cred că ne aud. Simona, Ioana și Anastasia, bună seara, mă auziți? Bună seara! Bună seara. Foarte greu te auzim, Cristi. Eu vă aud foarte bine. Lumea vă aude foarte bine. O să vorbesc puțin mai tare, nu că țiptă, trebuie să mă audă invitatele, ca să zic așa. Dragile mele, mă bucur că vă văd. Vreau să vă întreb cum a fost în această perioadă în care l-ați sărbătorit pe Dichi odată și cu Ioana. Cum au fost aceste zile pentru voi? Simona. Nu, lasă-mi timp. A fost greu. Foarte greu și încercăm să, nu putem să trecem peste, dar încercăm să ne obișnuim cu ideea că așa va fi de acum înainte. Și uite că, din păcate, am observat că în ultima perioadă nu trece săptămână sau lună în care să nu mai auzim de încă un artist din generația lor care se mai stinge. Vreau să transmitem și noi condoleanțe soției lui Nea Beni Penone Sinulescu. Chiar mi-am adus aminte, îi povesteam Ioanei că înainte, când am început eu să cânt, mergeam cu el prin turnee și eram și cu mama. Și, mă rog, anii au trecut și acum vreo 2 ani m-am întâlnit cu el la o emisiune de dimineață și îl întrebam ce mai face, ce... el vorbea cu mine, dar nu m-a recunoscut și la un moment dat a întrebat pe cineva așa în șoaptă cine e și când i-a spus Simona Dichiseanu, el se întoarce imediat la mine și zice: a, ce mai face mama? Ce drăguț! Dumnezeu să-l odihnească. Și chiar vorbeam mai devreme cu cineva, spuneam, oare ei or fi bine acolo unde sunt acum? Și spunea, da, sunt bine pentru că nu s-a mai întors nimeni. Așa să fie, să dea așa Dumnezeu, să fie, să fie mai bine. Dichi și cu Nea Beni sunt cu siguranță în același loc al celor buni care ne-au făcut bucurie. Noi nu mai auzim, din păcate. După o scurtă pauză de publicitate, vă rog, stați cu noi ca să reglăm toate lucrurile și revenim, pentru că vreau să aud și pe Anastasia. Pauză, doamnelor și domnilor, trei generații superbe aici, Simona, Ioana și Anastasia în fața noastră. Ne auziți, dragilor? Nu auzim. Haideți să vedem, poate reușim să auzim. Poate... e ok? E perfect, da? Da. Anastasia, până că mai vorbim de Dichi, am puțină treabă cu tine. Băiețelul meu, Tudor, te-a văzut la televizor și a zis că vrea să-ți spună niște întrebări. Doamnelor și domnilor, Tudor întreabă, Anastasia răspunde. Hai să vedem prima întrebare a lui Tudor. Bună, Anastasia, bun venit! Eu am auzit că mă urmărești pe canalul meu și te-am văzut și la Exclusiv VIP. Mulțumesc că te-ai abonat la canalul meu și am niște întrebări. Prima întrebare. Te joci mai mult cu tati sau cu mami? Cu cine te joci? Cu tati? Hai să aflăm. Cum, Ioana, cum cu tati? Simona, Ioana, cum cu tati? Păi mami mai mult are treabă pe la bucătărie, întinde rufe. Și cum? Noi facem ce facem? Spune, povestește. Activități. Așa. Ce activități? Ce activități facem? Are un caietel și s-a blocat, nu știe să explice. Are niște caietele din acelea cu activități pentru grădiniță. Ce frumos, frumos. Da, și când îl prinde pe tati când vine acasă de la servici, este... S-a terminat. Tati e joaca. Așa e. Ursulețul cu al ei. Excelent. Ca să vedeți cum un ziarist puternic și de neînvins a României poate să devină un ursuleț de pluș. Vine Anastasia și totul se rezolvă. Bravo, Anastasia, îți spun eu. În fața ta nu o să reziste Adrian Artene. Excelent, bravo. Tudor mai are o întrebare. Ia să vedem. Cât îl iubești pe bunicul tău, Dichi? Cât de mult îl iubești pe Dichi? Cel mai mult. Păi de ce? Explică-mi tu despre Dichi, așa, cum îl vezi tu pe Dichi?
Cum îți aduci tu aminte? Ce făceai? Ce făceai cu Dickie? Și povestește-i. Ce făceai tu cu Chris? Cu Dickie. Ce făceai cu Dickie? Te jucai? Da. Te ținea de mânuță, înțeleg, că îi plăcea să fie cu tine și când te vedea îi se umplea ochii de bucurie, e adevărat? Da. Bra. Dar ce-ți făcea Dickie și ne cer nouă înainte de culcare? Ce-ți făcea Dickie și îți plăcea? Ce la picioruși. Ce făcea la picioruși? Masaj. Spune o dată, tare. Păi da, bravo. Știa Dickie ce face, că masajul pentru vârsta ta e foarte bun la piciorușe. Bravo, bravo. Cred că Tudor mai are o ultimă întrebare pentru tine și un mesaj, ia să vedem. Care sunt personajele tale preferate și care personaje seamănă cu părinții tăi? Personajele preferate din povești sau da, din desene animate, nu? Da. Ia zi, care îți plac? De cine îți place ție din desene? De Ariel, de Pocahontas și de Cenușăreasa. De Pocahontas și de Cenușăreasa. De pildă, acum a cerut să o coafeze mama ca pe Cenușăreasa. Ei, ce grozav. Și mami cu ce personaj seamănă? Eu știu, cu Cenușăreasa, cu vreo prințesă. Cu cine seamănă mami? Cine seamănă mami? Cu Pocahontas. Și eu? Pocahontas. Și eu? Și eu? Și... A zis părinții. Dacă mi-ai spus. A zis părinții. Cu cine seamănă tati? Cu tati, da. Cu cine seamănă? Cu Spider-Man. Cu Spider-Man. Băi, băiatu. Da. Și eu cu cine seamănă? Cu Cenușăreasa. Ne-am împăcat. Ca să blondă. Excelent. Anastasia, ești o comoară. Nu știu dacă mai avem vreun mesaj de la Tudor. Spune Tudor la revedere. Dacă nu, să știi că Tudor mi-a spus că mai avem. Ia zi, șeful, mai zici ceva? Ia. La revedere, Anastasia. Și înainte să plec, am o rugăminte. Cântă-ne un cântec, orice cântec vrei tu. Yeah, sing us a song. Cântă un cântecel, Anastasia. Ce cântă? Întâi spune-i la revedere lui Tudor. Cum îi spui? Spune-i la revedere, Tudor. Pa, Tudor. Gata, i-a făcut cu mânuța. Se pune. Cântă-i cum era. Da. Taina. Hai. Hai, ce-i cântam lui Dickie? Ce-i cântam lui Dickie când era în spital? Ce-i așa cântam? Da, taina nopții. Hai, hai. Nu-ți fie rușine. Cântă împreună cu Simona și cu Ioana. Cântă cu mami și cu Simona, dacă vrei. Uite, tu... Nu? Hai. Da, taina nopții înapoi, rămâi la pieptul meu. Da, taina nopții înapoi, melodia fericirii, cânt-o mereu. Hai și tu. Bravo, Bubu. Bravo, bravo. Avem un public avizat aici, Dan Helciuc și cu Moris deja vă aplaudă. Într-adevăr, un moment foarte bună, frumos. Bună. Cu drag. Îi salutăm și noi. Să știi că Anastasia o să vrea să facă canto clasic, muzică de operă. Da, deocamdată e șapată pe... Și o să-ți trimitem un filmuleț, o auzi cum cântă ea muzică de operă. Sunt absolut de acord că în momentul în care o să mi-l trimiteți, o să scriu pe burtieră Breaking News și dau treaba asta, că e prea tare. Prea tare, prea tare, prea tare, prea tare. Bun. Îți mulțumesc, Anastasia, dar mai stau 2-3 minute cu voi și asta vreau și să revenim puțin la Dickie și la momentele frumoase, cum erau sărbătorile cu el, cum făceați și cum o să faceți probabil și anul ăsta. Simona, Ioana. Vom face aceleași lucruri pe care le făceam și cu tata, cu gândul, adică ne va consola gândul că poate într-un fel este lângă noi. Noi îl simțim de multe ori și este evident că sărbătorile nu vor mai fi niciodată la fel fără el. Adică este marea durere pentru mine personal,
este că și Paștele și Crăciunul au coincis cu internarea lui în spital. Iar pentru mine sărbătorile au devenit ceva mai mult decât fără el. Adică încep să mă năpădească fel și fel de amintiri neplăcute, dar o avem aici pe domnișoara care ne ajută să mergem mai departe și să ne bucurăm în continuare de anumite aspecte ale sărbătorilor. Simona? Să știi că înainte Ioanei îi plăcea Crăciunul, era cea mai frumoasă sărbătoare pentru ea. Și de când s-a întâmplat cu Dichi ce s-a întâmplat, pentru că și-a petrecut Crăciunul în spital, a zis mama, pentru mine deja începe să devină o sărbătoare cu amintiri urâte, neplăcute. Dar exact cum spunea și Ioana, o avem pe Anastasia și Anastasia trebuie să vadă mai departe sărbători bucuria sărbătorilor. Și bucuria sărbătorilor în familie. Așa cum ne plăcea să sărbătorim atunci când era și Dichi alături de noi. Te rog. Vreau să spun lucrul următor, ceea ce mi s-a părut de-a dreptul tulburător în ceea ce am vorbit de la trecută și un minut vă mai rețin, este modalitatea în care Ioana și Dichi comunică undeva într-o lume cu siguranță subtilă, povestindu-mi cum vine Dichi, cum îți spune, cum te treabă prin casă. Mi s-a părut absolut fabulos și vreau să știu dacă sunteți în continuare în contact, cum s-ar spune. Uite, chiar îi spuneam Ioanei data trecută, am uitat să povestesc un moment care mi s-a întâmplat mie. Te rog. Când eram la Afrodita pe litoral și cântam acolo, după ce am terminat de cântat, am urcat în cameră să mă schimb și două doamne care stăteau acolo în hotel, două turiste, erau exact pe hol când am ieșit eu din lift și m-au întâmpinat foarte drăguțe, vai doamna Simona, nouă ne place cum cântați și vă urmărim și venim cu drag să vă ascultăm și mi-am luat la revedere de la ele, m-am dus în cameră, m-am schimbat. Mă învățase cineva, un bioenergoterapeut, că atunci când vreau să aflu ceva de la Dichi sau de la oricine care este în altă lume, să-l rog pe Dumnezeu să-mi permită să-i pun o întrebare. Și stând așa și schimbându-mă, am zis, Doamne, permite-mi să-i pun o întrebare lui Dichi. Dichi, Tu m-ai iubit pe mine în lumea asta? Și atât. Și ea mi-a zis, o să ai din diverse situații, o să afli răspunsul. M-am schimbat, am ieșit din cameră, doamnele respective, ele trăiesc acum, adică ele pot confirma lucrul ăsta. Erau tot acolo la lift. Am trecut pe lângă ele, iar m-au reținut să-mi spună ce frumos cânt și cât sunt ele de încântate. Și la un moment dat una dintre ele îmi spune, da, să știți, doamna Simona, că noi vă iubim foarte mult și când spunem asta, vine de la Dumnezeu. Și atunci am înțeles că am aflat un răspuns la o întrebare. Simona, deci am rămas efectiv blocată. Eu spun ceva. Eu stând de departe, îți puteam să dau și eu răspunsul. Dacă vrei, țipam eu de departe. Te-ai iubit, că uite ce fată frumoasă, Ioana, uite. Iar Anastasia este un bobocel grozav pe care vreau să-l mai văd. Doamnelor, vă mulțumesc foarte mult. Anastasia, ești o minunăție de îngeraș. Vă pup și să ne vedem cu bine și să ne auzim. Poate ne mai auzim de sărbători să le facem mai luminoase și mai bucuroase. Și noi pe toți. Mulțumim. Și vouă la fel. Mulțumim foarte